Oare este legal să mergi cu viteze de? Da, categoric. Rămâi până la sfârșit și vei afla cum poți merge legal cu astfel de viteze. Conducătorii de vehicule sunt obligați să respecte viteza maximă admisă pe sectorul de drum pe care circulă și categoria din care fac parte vehiculul condus, precum și cea impusă prin mijloacele de semnalizare. Trebuie să o adopteze în funcție de condițiile de drum, astfel încât să poată efectua orice manevră în condiții de siguranță. Limita maximă de viteză în localități este de 50 de km la oră. Pe anumite sectoare de drum din interiorul localităților, administratorul drumului poate stabili pentru autovehicule din categoriile A și B și limite de viteze superioare, dar nu mai mult de 80 de km la oră. Limitele de viteză mai mari de 50 de km la oră se stabilesc numai cu avizul poliției rutiere. Pe anumite sectoare de drum, ținând seama de împrejurări și de intensitatea circulației, administratorul drumului, cu avizul poliției rutiere, poate stabili și limite de viteze inferioare, dar nu mai puțin de 10 km la oră pentru tramvaie și 30 km la oră pentru toate autovehiculele. Vitezele maxime admise în afara localităților pentru autovehicule sunt A. 130 de km la oră pe autostrăzi, 100 de km la oră pe drumurile expres sau pe cele naționale europene, drumurile E, și 90 de km la oră pe celelalte categorii de drumuri pentru autovehiculele din categoriile A și B. B. 110 km la oră pe autostrăzi, 90 de km la oră pe drumurile expres sau pe cele naționale europene E și 80 km la oră pe celelalte categorii de drumuri pentru autovehiculele din categoriile C, D și subcategoriile D1. C. 90 de km la oră pe autostrăzi, 80 de km la oră pe drumurile expres sau pe cele naționale europene E și 70 de km la oră pentru celelalte categorii de drumuri pentru autovehiculele din subcategoriile A1, B1 și C1. D. 45 de km la oră pentru tractoare și mopede. Viteza maximă admisă în afara localităților pentru autovehiculele care tractează remorci sau semiremorci este cu 10 km la oră mai mică decât viteza maximă admisă pentru categoria din care face parte autovehiculul trăgător. Viteza maximă admisă pentru autovehicule cu mase sau cu gabarite depășite, ori care transportă produse periculoase, este de 40 de km la oră în localități, iar în afara localităților este de 70 de km la oră. Începătorii care au mai puțin de un an de practică de conducere sau persoanele care efectuează pregătirea practică în vederea obținerii permisului de conducere sunt obligați să circule în afara localităților cu 20 de km la oră mai puțin decât viteza maximă admisă pentru categoria din care fac parte autovehiculele conduse. Conducătorul unui vehicul care circulă în spatele altuia are obligația de a păstra o distanță suficientă față de acesta pentru evitarea coliziunii. Se interzice conducătorilor de vehicule să reducă brusc viteza ori să efectueze o oprire neașteptată fără motiv întemeiat. Au fost în trecut și probabil mai există și în prezent șoferi care au mașini rele și se gândesc că dacă merg în fața unei alte mașini și pun frână brusc și dacă cel din spate intră în mașina lor, cel din spate va fi vinovat automat și asiguratorul celui din spate va repara mașina lor gratis. Sau este posibil să mergi mai încet decât și-ar dori unii din spatele tău că ar trebui să mergi, te depășesc și pun frână brusc să te învețe minte. Că vorba aia, dacă intri în el, tu ești de vină. Ei, într-adevăr, în trecut nu au existat camere de supraveghere a traficului, respectiv camere de bord, și li se acorda dreptate pe nedrept și râdeau sub mustață. Dar vremurile s-au schimbat. Se face expertiză și dacă se constată că cel din fața ta a vrut să te fenteze, riscă să rămână cu paguba și riscă să rămână și fără permis. Ultimele două limitări se referă la zona rezidențială și pietonală. Viteza maximă în zona rezidențială este de 20 de km la oră, iar viteza maximă în zona pietonală este de 5 km la oră. Acum că știm toate limitările de viteze pentru toate zonele posibile, ai putea să te gândești că bine, cea mai ridicată limitare de viteză probabil este de 130 de km la oră pe autostrăzi pentru vehiculele din categoria A și B. De ce ai spus că poți merge legal cu 241 km la oră? Într-adevăr, cea mai mare limitare de viteză în România pe drumurile publice este de 130 de km la oră, dar permisul tău de conducere nu este valabil doar pe teritoriul României. Este foarte important să cunoști și regulile de circulație a altor țări apropiate unde este posibil să conduci vreodată. Filmarea la începutul clipului a fost executată în Germania, în apropierea orașului Hamburg, unde sunt sectoare de drum pe care nu există limită de viteză. Dacă traficul și mașina îți permite, poți merge și cu 300 km
la oră. Există posibilitatea să mă deplasez cu 241 km la oră și în România, dar în afara drumurilor publice, pe o pistă specială pentru concursuri auto, unde poate fi legal să mergi cu astfel de viteze. Ne vedem data viitoare. Pa!